Astăzi vă arăt câinele de rasă, Pitbull. Al vedeți cum hâmăie? Uitați-l. Stați. Vedeți? Ce câine mare, bă! Foarte mare. Uitați-vă și rățuștele. Wow! Ați văzut? Și o să-i dau apă și mâncare, da? După ce termin videoclip. Și să mai aduc niște apă și mâncare. Dați un like și un subscribe, dați un like dacă vă a plăcut Pitbullul.